Bună ziua! Astăzi voi arăta cum puteți reseta parola adevărurilor marca UGIS din serie SR. Prima metodă și cea mai simplă este aceea de a intra în meniu și în momentul în care ne este solicitată parola să apăsăm pe ați uitat parola și aici să răspundem la cele 3 întrebări setate anterior. Noi am răspuns generic cu 1 la fiecare întrebare. După ce am introdus răspunsul pentru toate întrebările, apăsăm pe OK și ni se va solicita noua parolă. În cazul în care ați uitat răspunsul celor 3 întrebări, puteți apăsa pe ați uitat răspunsul și aici, în partea de sus, veți avea un mic tutorial cu ce trebuie să faceți. În partea de jos veți avea codurile QR pentru a putea descărca aplicația pe iOS și Android, iar în partea de mijloc este codul QR ce trebuie scanat din aplicația XVR View. În aplicația XVR View apăsăm pe butonul local. Acum mergem și apăsăm pe butonul din stânga sus, acel cerculeț cu 3 liniuțe, și mergem pe Recover Password. Acum trebuie să apăsăm pe butonul Scan QR Code și să scanăm codul din mijloc. După ce am scanat codul din mijloc, aici ne va apărea codul ce trebuie introdus în meniul adevărului. Aici introducem codul. Atenție, acest cod este valabil doar în ziua în care a fost generat și apăsăm pe butonul OK. Acum introducem din nou noua parolă. Și apăsăm pe următoare. Apăsăm OK și aici putem actualiza răspunsurile întrebărilor, cât și întrebările și adresa de e-mail. Asta a fost tot pentru astăzi, vă așteptăm și pe viitor cu alte tutoriale.